Ia zi, mami. Ai vorbit și cu mine? Sau te-am întrerupt? Ce? Așa? Ia, scoate vocale, mama. Da. Hai, măi. Haide, mă. Ia zi, măi. Care-i treaba? Care-i treaba, fata? Ia zi, care-i treaba? Ia zi, mămiță. Ia spune, eu sunt Ana. Sunt perfectă. Așa, da? Spune, ai, mă. Am. Așa, da, da, spune. Hai, mă. Ia spune, mă. Ia spune. Care-i treaba? Care-i treaba, mami? Așa, hai. Da. Băi, ai zis că te schimb, băi. Da. Nu vrei să te schimb de haine? Hai că te schimbi și după aia vedem dacă mai ai chef de vorbă sau nu. Poate doresc să mănânci. Deci, acum este ora de masă, după care vine ora de somn. Lezi, să-și pune mutul. Lăptic? Vrei sau nu vrei? Evident că nu vrei. Ce faci cu pătura aia, fată? Ce faci, fată, cu pătura aia? Unde te duci? Unde, mami? Nu chiar acum. Mai pe la 7 luni și tu. Așa, așa, da. Așa, mama. Nu ți-a ajuns, nu? Deci 2 ore o ținem așa, da? Hai, facem nani? Facem nani. Așa, da, mă ții de mână. Sau nu?
Nu pleci nicăieri, încă stai în pat, da. Nu tu să fii supărată, până așa pe mine să mergi. Sper că se apropie ora de somn. Sau a dormi întâi. Nu ți-ai ajuns cât am dansat? Nu ți-ai ajuns, mă? Tu mai vrei? Nu mai gata, mai și dormim. Păi da, cum vrei să crești? Nu la mine, nu în brațe. Acum dormim și noi. Da, uite, lasă muzica mai încet. Gătit? Mai, ce chef de fac bafe. Dar de ce nu spui nimic? Lasă cuvintele să iasă, dragă. Ia spune, Anna. Spune, mami, Anna. Păi, vorbești cu mine?